Ne bucurăm că ați ales să fiți și la al doilea serviciu al Bisericii împreună cu noi în sărbătoarea de Flori și ne rugăm ca Dumnezeu să binecuvinteze toate familiile, să binecuvinteze pe toți cei care sunt împreună cu dumneavoastră. Pentru binecuvântare deplină, să plecăm capetele înaintea lui Dumnezeu și să ne rugăm. Tatăl nostru care ești în ceruri, îți mulțumim că ne dai încă zile. Îți mulțumim că mâna ta bună ne ocrotește. Îți mulțumim că putem auzi cuvântul tău. Îți mulțumim că ne putem închina înaintea ta. Binecuvintează, Doamne, transmiterea mesajului și pe această cale. Fă ca laudele tale să fie aduse înaintea ta cu inimă curată și să aibă efect, să binecuvinteze pe toți cei care vor auzi, vor asculta. Fă ca și ziua aceasta să fie o zi a deciziilor, o zi în care toți să se plece înaintea ta, să recunoască că tu ești împăratul, că ești Mesia, că cel care ai venit să aduci mântuire și binecuvântare pentru întreaga omenire, să fie acceptat. În numele Domnului Iisus Hristos te rugăm, lasă binecuvântarea ta deplină peste noi, lasă binecuvântarea ta deplină peste întreaga țară și în numele tău mare să fie slăvit. Amin. Psalmul 30. Un psalm, o cântare pentru sfințirea casei Domnului, făcută de David. Te înalt, Doamne, căci m-ai ridicat și n-ai lăsat pe vrăjmașii mei să se bucure de mine. Doamne, Dumnezeule, eu am strigat către Tine și Tu m-ai vindecat. Doamne, Tu mi-ai ridicat sufletul din locuința morților. Tu m-ai adus la viață din mijlocul celor ce se coboară în groapă. Cântați Domnului, voi ce iubiți de El, măriți prin laudele voastre numele Lui cel Sfânt. Căci mânia Lui ține numai o clipă, iar îndurarea Lui ține toată viața. Seara vine plânsul, iar dimineața veselia. Când îmi mergea bine, ziceam, nu mă voi clătina niciodată. Doamne, prin bunăvoința Ta mă așezasești pe un munte tare, dar Ți-ai ascuns fața și m-am tulburat. Doamne, eu am strigat către Tine și m-am rugat Domnului zicând, ce vei câștiga dacă îmi verși sângele și mă cobori în groapă? Poate să Te laude țărâna? Poate ea să vestească credincioșia Ta? Ascultă, Doamne, ai milă de mine. Doamne, ajută-mă! Și mi-ai prefăcut tânguirile în veselie, mi-ai dezlegat sacul de jale și m-ai încins cu bucurie, pentru ca inima mea să-ți cânte și să nu stea mută. Doamne, Dumnezeule, eu pururi Te voi lăuda. Amin. Ce minunat! Un Dumnezeu care răspunde la rugăciuni, un Dumnezeu care ne înalță atunci când suntem în groapă, un Dumnezeu care atunci când suntem în încercare, atunci când poate sunt vremuri grele și nu sunt vremuri bune cele pe care le trăim acum. Poate că e duminică, noi suntem în biserică, cântăm, dar nu-i biserica aici. Fiecare suntem acasă, dar asta nu ne împiedică să-L lăudăm pe Dumnezeu. Așa cum psalmistul încheie, inima mea să nu înceteze a Te lăuda. Îți voi cânta pururea, Dumnezeule. Haideți să venim împreună, acolo unde suntem, ca trupa lui Hristos, împreună să-L lăudăm pe El. Osana, Osana, Osana în înălțime, Tu ești rege și domn, prin putere domnești, slava Ta se va descoperi. Osana în înălțime, haideți să cântăm Regelui. Osana, Osana, Osana în înălțime, Osana, Osana, Osana în înălțime. Tu ești rege și domn, prin putere domnești, slava Ta se va descoperi.
Ne bucurăm să fim din nou împreună, chiar dacă nu fizic. Mulțumim Domnului pentru că putem să aducem închinarea noastră înaintea Lui. Și aș dori cu această ocazie, înainte ca să ne închinăm Domnului în rugăciune fiecare acolo unde suntem, să dau citire Psalmului 8, unde cuvântul lui Dumnezeu spune astfel: Doamne Dumnezeul nostru, cât de minunat este numele Tău pe tot pământul, slava Ta se înalță mai presus de ceruri. Din gura copiilor și a celor ce sug la piept, ți-ai scos o întăritură de apărare împotriva potrivnicilor Tăi, ca să astupi gura vrăjmașului și omului cu dor de răzbunare. Când privesc cerurile, lucrarea mâinilor Tale, luna și stelele pe care le-ai făcut, îmi zic: ce este omul ca să te gândești la el și fiul omului ca să-l bagi în seamă? L-ai făcut cu puțin mai prejos decât Dumnezeu și l-ai încununat cu slavă și cu cinste. I-ai dat stăpânire peste lucrurile mâinilor Tale, toate le-ai pus sub picioarele Lui. Oile și boile la oaltă, fiarele câmpului, păsările cerului și peștii mării, tot ce străbate cărările mărilor. Doamne, Dumnezeul nostru, cât de minunat este numele Tău pe tot pământul. Amin. Este o zi deosebită, o zi în care, într-un mod deosebit, ne aducem aminte de intrarea Domnului Iisus în Ierusalim și aș dori și cu această ocazie să vin înaintea dumneavoastră cu câteva îndemnuri, după care ne vom închina înaintea lui Dumnezeu. Înaintea lui Dumnezeu ne vom închina în singurul și adevăratul nume în care putem să fim primiți și binecuvântați, numele Domnului Iisus Hristos, nume care este mai presus de orice nume. Și Domnul Iisus Hristos a primit numele acesta și a fost înălțat mai presus de orice din pricina unei vieți trăite în evlavie și în ascultare. De aceea Apostolul Pavel, inspirat de Duhul Sfânt, vine și spune că Dumnezeu l-a înălțat nespus de mult și i-a dat un nume mai presus de orice nume, ca în numele Lui să se plece orice genunchi a celor din cerul, de pe pământ și de sub pământ, și orice limbă să mărturisească spre slava lui Dumnezeu Tatăl că Iisus Hristos este Domnul. Îl binecuvântăm pentru că fiecare dintre noi putem să facem mărturisirea aceasta frumoasă. Și David, care a scris psalmul acesta 8, privește și la acest Dumnezeu pe care îl numește Dumnezeul nostru și mărturisește despre numele Lui că este minunat, minunat pe tot pământul. Privind la creația pe care Dumnezeu a făcut-o, David își dă seama de puterea, de înțelepciunea lui Dumnezeu și aduce slavă mai presus de toate lucrurile. Dumnezeu se revelează înaintea ochilor lui David prin frumusețea lucrurilor pe care le-a creat, prin care vorbește și își demonstrează gloria și puterea pe care o are peste toate lucrurile. Gloria lui Dumnezeu se ridică mai presus de ceruri, spune Sfânta Scriptură. Dar într-un mod deosebit, David își îndreaptă atenția și spre creația mâinilor lui Dumnezeu, cea mai frumoasă creație, care este omul. Și privind la om, David se întreabă: ce este omul ca să te gândești la el și fiul omului ca să-l bagi în seamă? Sigur că în versetul 2 el vine și spune că din gura copiilor, a pruncilor, Dumnezeu și-a înălțat slava și a scos o întăritură de apărare împotriva potrivnicilor, a celor vrăjmași care doreau și doresc să se răzbune. Dumnezeu este Cel care întotdeauna s-a revelat într-un mod deosebit și prin natură, prin creația mâinilor Lui, se reprezintă în lumea aceasta și prin omul pe care l-a creat, dar într-un mod deosebit a vorbit lumii acesteia prin Fiul Său. Și într-o zi ca aceasta ne aducem aminte de Domnul Iisus Hristos, care s-a îndreptat spre Ierusalim ca să împlinească lucrarea pentru care a fost hotărât de a veni pe pământul acesta. Și Domnul Iisus Hristos este Cel care apreciază laudele, apreciază onoarea care îi se a adus în ziua aceea, chiar din gura copiilor. De aceea Domnul Iisus Hristos apreciază inima sinceră, credința sinceră pe care un copil o are în Dumnezeu. De aceea, la un moment dat, Domnul Iisus Hristos spune: te laud, Tată, Doamne, al cerului și al pământului, că ai ascuns aceste lucruri de cei înțelepți și pricepuți și le-ai descoperit pruncilor. De aceea, Domnul Iisus Hristos este Cel care ne cheamă pe fiecare dintre noi să venim înaintea Lui cu o inimă sinceră, cu o inimă curată, și în ziua aceea ne aducem aminte că nu toți s-au bucurat de cinstea pe care Domnul Iisus Hristos a primit-o din gurile ucenicilor, a copiilor Lui, și unii dintre ei s-au apropiat de Domnul Iisus și au spus: Doamne, spune-le să tacă. Și știm că Domnul Iisus Hristos le-a ținut apărarea și le-a spus următoarele cuvinte:
uitându-se în ochii lor, vă spun că dacă ei vor tăcea, pietrele vor striga. Domnul să ne ajute și pe noi într-o zi ca aceasta să știm să aducem închinarea care îi se cuvine Lui. El este creatorul tuturor lucrurilor, natura a fost creată și este susținută de El prin puterea Lui. Noi suntem creatura mâinilor Lui și fiecare zi este un dar pe care Dumnezeu ni-l dă. De aceea am dorit ca și într-o zi ca aceasta să aducem închinarea noastră înaintea lui Dumnezeu și să lăudăm cu toată inima noastră. Chiar dacă nu toți pot să facă lucrul acesta, noi care îl cunoaștem ca și Mântuitor și înțelegem lucrarea pe care a făcut-o pentru noi, suntem datori să lăudăm și să îl cinstim pe El. Și chiar dacă noi ca și oameni ne punem alături de imensa creație a lui Dumnezeu și poate ne întrebăm ca și David, Doamne, ce suntem noi ca să te gândești la ființele noastre? Nu trebuie să uităm un lucru. Fiecare dintre noi avem importanță înaintea lui Dumnezeu, fiecare dintre noi suntem valoroși în ochii lui Dumnezeu și Dumnezeu este Cel care ne-a binecuvântat și ne binecuvintează viețile. Și într-un mod deosebit, binecuvântarea vieții noastre depinde de credința pe care o avem în El și o avem prin Domnul Iisus Hristos. De aceea Domnul Iisus Hristos a venit pe pământul acesta și a îmbrăcat trup ca și noi și a trăit plin de har și de adevăr. Domnul să ne binecuvinteze și să ne ajute să putem spune ca și David, privind la minunata creație a lui Dumnezeu și la modul minunat în care Dumnezeu s-a îngrijit de noi și de mântuirea sufletelor noastre, să putem să spunem ca și David, Doamne Dumnezeu nostru, cât de minunat este numele Tău pe tot pământul. Și pentru că avem un Dumnezeu atât de minunat, a cărui măreție o putem observa în lucrarea mâinilor Lui, în modul în care ne-a creat, în modul în care se ocupă de noi, să venim înaintea Lui cu închinare, aducându-i cinstea, slava care îi se cuvine. Să-i mulțumim pentru Fiul Lui prin care a realizat mântuirea noastră, Cel care așteaptă să fim parte cu El la moștenirea pregătită pentru noi. Să înălțăm numele Lui cu o inimă curată, așa cum au făcut-o copiii în ziua aceea, așa cum au făcut-o ucenicii în ziua aceea deosebită în care Domnul Iisus Hristos a intrat în Ierusalim. De aceea, fiecare acolo unde suntem, aș vrea să avem un moment de închinare în care să stăm înaintea lui Dumnezeu și să ne închinăm. Doamne, Tatăl nostru care ești în ceruri, vrem să te binecuvântăm și vrem să-ți mulțumim că tot ceea ce s-a profețit despre Tine, tot ceea ce s-a spus despre Tine a fost împlinit. Și într-o zi ca aceasta, când ne aducem aminte de intrarea Ta în Ierusalim, vrem și inimile noastre să stea înaintea Ta, gata să te laude pe Tine, să te cinstească pe Tine. Vrem ca buzele noastre să te onoreze pe Tine, pentru că Tu ești adevăratul împărat și Domn al domnilor, Cel care meriți închinarea noastră. Ți-o dăruim, Doamne, te binecuvântăm și vrem să-ți mulțumim că ai realizat mântuirea vieților noastre și putem să ne bucurăm cu toți cei răscumpărați de Tine. Te binecuvântăm pentru că te-ai îndurat de sufletele noastre și în harul Tău ne-ai cuprins pe fiecare dintre noi. Vrem să-ți mulțumim că suntem ai Tăi pentru veșnicie și pentru că suntem copii, suntem și moștenitori. De aceea, Doamne, îți mulțumim pentru că ne-ai chemat la o mântuire așa de mare și vrem ca bucuria noastră într-o zi ca aceasta să fie deplină. De aceea vrem să-ți mulțumim pentru tot ce ai făcut pentru noi și pentru planul pe care l-ai împlinit ca să fim mântuiții Tăi. Te binecuvântăm pentru că ne-ai ascultat rugăciunea noastră și glorificăm numele Tău, Doamne, aici și vrem și o veșnicie împreună cu toți cei răscumpărați de Tine. Amin. Este plin de
Bună, dragi copii! Mi-aș fi dorit să fim împreună și în fața mea să fiți chiar voi, chiar dacă nu suntem unul lângă celălalt. Aș vrea să ajung la inimioara voastră și prin modul minunat în care Dumnezeu ne poate vorbi, să ascultăm o povestioară despre acest eveniment al intrării Domnului nostru Isus în Ierusalim. Această istorioară este despre copiii din orașul Ierusalim. Spre sfârșitul vieții lui pe pământ, Domnul Isus a hotărât să intre în Ierusalim călare pe un măgăruș. Odată cu această călătorie importantă la Ierusalim, clipa morții lui Isus pe cruce era aproape. De fapt, această călătorie făcea parte din drumul său spre cruce. Isus se îndrepta spre Ierusalim împreună cu prietenii săi. Înainte de a intra în oraș, el i-a trimis pe 2 dintre cei care îl însoțeau să-i aducă un măgăruș pe care aveau să-l găsească în satul către care se îndreptau. Cei 2 prieteni s-au dus în sat, unde au găsit măgărușul, așa cum le spusese Isus. Ei au adus măgărușul la Isus, apoi și-au pus hainele pe măgăruș pentru ca Isus să poată încăleca. Isus mergea călare pe măgăruș, iar prietenii săi mergeau în urma lui. La intrarea în oraș îi aștepta o mare mulțime de oameni. În timp ce Isus intra în Ierusalim călare pe un măgăruș, oamenii își așterneau hainele pe drum, ca să facă un fel de covor înaintea lui. Alții tăiau crengi din copaci și le fluturau ca o expresie a bucuriei. Oamenii strigau: Osana! Osana! Ajuns în Ierusalim, Isus se duse în templu. Era casa lui Dumnezeu. Dar acolo se găseau tot felul de oameni care vindeau cele mai diverse lucruri. Lucrul acesta l-a întristat pe Isus. El a început să răstoarne mesele celor care vindeau lucruri și îi scoase pe toți afară. După aceea, cu multă dragoste, Isus îi vindecă pe cei bolnavi care se aflau în templu. Celor care erau orbi, El le dădu vederea. Pe cei care erau șchiopi, El îi făcu să umble. Dar iată, în templu se mai aflau și mulți copilași. Isus era bucuros să-i vadă. De bucurie ei strigau după Isus: Osana! Osana! Binecuvântat fie Domnul! Lăudat fie Domnul! Copilașii din Ierusalim erau învățați să se adreseze lui Dumnezeu cu Osana. Lucru pe care poți să-l faci și tu. Când a intrat Isus în Ierusalim călare pe măgăruș, ni se spune că toți oamenii întrebau: cine este acesta? Ei bine, copilașii din templu știau răspunsul. Știau cine era Isus. Ei știau că El este Fiul lui Dumnezeu. Ei se închinau și strigau: Osana! Osana! Binecuvântat fie Domnul! Lăudat fie Domnul! Știi tu cine este Isus? Ce trist însă este să aflăm că preoții și cărturarii erau mânioși pe Isus. Ei nu-L iubeau și nici nu le plăcea să-i audă pe acești copilași strigând Osana. Așa că oamenii aceia răutăcioși s-au umplut de mânie și s-au dus la Isus ca să-i ceară să-i oprească. Dar Isus nu i-a oprit, ci le spuse că Dumnezeu a promis că va scoate laude din gura celor mici. Apoi le-a mai spus că Dumnezeu este Cel care i-a învățat să strige astfel: Niciunul dintre noi nu e prea tânăr ca să fie învățat de Dumnezeu. Ce frumos este să știm că printre cei pe care i-a întâlnit Isus erau și copilași. Roagă-te ca Domnul Isus să-ți arate cine ești tu și cine este El.
El este împărat și El este vrednic de închinarea noastră. Așa că acolo unde ești, binecuvântă în numele Domnului. Mulțumește-i pentru toate binefacerile Lui și planul Lui măreț cu privire la noi. Niciunul dintre noi nu este prea tânăr ca să fie învățat de Dumnezeu. Ce frumos e să știm că printre cei care i-a întâlnit Iisus erau și copilași. El te poate întâlni și pe tine. El așteaptă ca și lauda ta să fie adusă în fiecare zi înaintea Lui. Așa că spune, Osana, Osana, binecuvântat fie Domnul, lăudat fie Domnul pentru multe binefacerile Lui față de noi. El este împărat și El este vrednic de cinste. El este vrednic de închinarea noastră. Așa că, acolo unde ești, binecuvântă în numele Domnului. Mulțumește-i pentru toate lucrările Lui, pentru lucrurile care le ai, pentru părinții tăi și, nu în ultimul rând, pentru Domnul Iisus Hristos. Amin. Pace, în contextul acesta al sărbătorii florilor, al intrării Domnului în Ierusalim, am pregătit o poezie. Pe un măgăruș călare, cu chipul blând și cald, urca Iisus încet spre falnica cetate. Mulțimi de oameni îl însoțeau cântând, visând o împărăție de pace și dreptate. Îi așternau veșminte pe drumul prăfuit, îl aclamau primindu-l ca și pe un împărat. Credeau că în el renaște un vis ce a fost năruit, că el este Mesia la care au sperat. Pe chipul lor citeai extaz și fericire și toți, cu mic, cu mare, voioși îl însoțeau. Pe chipul lui Iisus citeai o grea mâhnire, amarnice tristeți și lacrimi se împleteau. Privește spre poporul ce azi îl vrea ca rege și mâine vor striga că vrednic e de moarte. O, nici în această zi n-au vrut a înțelege că el venise pace, iertare a le împarte, căci astăzi cu osana și urale l-au primit, ce poartă în cetate, punându-i flori înainte, iar mâine, pe altă poartă, scuipat și huiduit, îl scot cu crucea în spate în arșița fierbinte. Coroană de împărat vor azi pe cap să-i pună, dar mâine o coroană de spini vor împleti. Azi tot Ierusalimul de cântece răsună, iar mâine vor striga că vor al răstigni. Pe chipul lui Iisus se așterne o grea mâhnire, cu ochii scăldați în lacrimi, rostește întristat. Vor veni vremi când, iată, o dușmană oștire va năvăli în cetate și atunci va fi dărmat întreg Ierusalimul, căci n-ai vrut să înțelegi că-i ziua cercetării și iată că ea trece. N-ai vrut calea dreptății și a păcii să alegi și ai respins chemarea, cu nepăsarea-ți rece, iar anii
au trecut pe-a timpului hotare. Iisus trece din nou. Dar cum îl întâmpinăm? Va mai găsi în inimi aceeași nepăsare, ascunsă în aparențe sub masca ce-o purtăm? Vrem, Doamne, să găsești în ale noastre inimi dorința de sfințire, de a fi mereu curați, privindu-ne viața, să nu verși iarăși lacrimi, ci să te bucuri, Doamne, de-ai tăi răscumpărați. Amin. Câteva anunțuri pentru biserică. Odată cu duminica aceasta am intrat în săptămâna mare. Nu uitați că marți este ziua de post și de rugăciune a bisericii noastre. Tema pentru ziua de marți este Dumnezeu care se jertfește, iar textele sunt din Evrei, capitolul 9 și capitolul 10. Săptămâna viitoare vom transmite serviciile de închinare atât în Joia Mare, Vinerea Mare, cât și în Duminica Paștelui. Vă invităm să ne urmăriți online și să fiți alături de noi. Pentru aceia dintre dumneavoastră care doriți să susțineți și financiar lucrarea bisericii noastre, pe site-ul bisericii aveți afișat contul în care puteți face donațiile dumneavoastră, iar pentru cei care doriți să luați legătura personal cu fratele Holerga, casierul bisericii, tot pe site-ul bisericii aveți și informațiile lui de contact. Dumnezeu să vă binecuvinteze și vă dorim sărbători frumoase în continuare. Amin. Vreau să spună cel ce slab, eu sunt tare în Hristos, cel sărac, eu sunt bogat, cel bolnav, sunt sănătos. Osana, Osana, mielului ce-a fost jumeat. Osana, Osana, celui mort și înviat. Tot ce-a fost rău și murdar, ai spălat prin altă mar, ca un râu iubirea ta, umbrează inima mea. Osana, Osana, mielului ce-a fost jumeat. Osana, Osana, celui mort și înviat. Știu că mă vei ridica, chiar aș fi adânc de măr, bucuros te voi slăvi, inima te va mări. Osana, Osana, mielului ce-a fost jumeat. Osana, Osana, celui mort și înviat. Osana, Osana, celui ce-a fost jumeat. Osana, Osana, celui mort și înviat. Vă invit să deschidem Cuvântul lui Dumnezeu cu ocazia aceasta în Evanghelia după Luca, capitolul 19 și vom începe citirea de la versetul 29. Dacă aveți Cuvântul lui Dumnezeu la îndemână, vă invit să urmăriți citirea textului împreună cu mine, Evanghelia după Luca, capitolul 19, voi începe citirea de la versetul 29. Cuvântul lui Dumnezeu spune astfel:
Când s-a apropiat de Betfage și de Betania, înspre muntele numit al Măslinilor, Iisus a trimis pe 2 din ucenicii săi și le-a zis: duceți-vă în satul dinaintea voastră, când veți intra în el, veți găsi un măgăruș legat pe care n-a încălecat nimeni niciodată. Dezlegați-l și aduceți-mi-l. Dacă vă va întreba cineva pentru ce îl dezlegați, să-i spuneți așa: pentru că Domnul are trebuință de el. Cei ce fuseseră trimiși s-au dus și au găsit așa cum le spusese Iisus. Pe când dezlegau măgărușul, stăpânii lui le-au zis: pentru ce dezlegați măgărușul? Ei au răspuns: Domnul are trebuință de el. Și au adus măgărușul la Iisus. Apoi și-au aruncat hainele pe el și au așezat pe Iisus călare deasupra. Pe când mergea Iisus, oamenii își așteneau hainele pe drum. Și când s-a apropiat de Ierusalim, spre coborâșul muntelui Măslinilor, toată mulțimea ucenicilor, plină de bucurie, a început să laude pe Dumnezeu cu glas tare pentru toate minunile pe care le văzuseră. Ei ziceau: binecuvântat este împăratul care vine în numele Domnului, pace în cer și slavă în locurile preanalte. Unii farisei din norod au zis lui Iisus: învățătorile, ceartă-ți ucenicii. Și el a răspuns: vă spun că dacă vor tăcea ei, pietrele vor striga amin. Mereu în perioada aceasta de sărbători ne întoarcem la textele potrivite din Evanghelii, care ne pregătesc într-un fel pentru săptămâna mare. Începând de astăzi, intrăm într-o săptămână sfântă în care vă încurajez pe fiecare dintre dumneavoastră să vă apropiați de Domnul, să vă apropiați de Scriptură, să luați fiecare Evanghelie la rând și să citiți evenimentele prin care a trecut Domnul Iisus Hristos în zilele acestea. Joia mare, vinerea mare, ne vom aminti de suferințele, de moartea Domnului Iisus Hristos, de jertfa Lui în locul nostru, pentru ca duminica viitoare, dacă Domnul ajută, să putem sărbători Paștele, învierea Domnului Iisus Hristos din morți. Ne așteaptă așadar o săptămână deosebită și eu mă gândesc și mă întreb cum ar fi dacă ai face din săptămâna aceasta cea mai frumoasă săptămână a ta din an. Aș dori să ne apropiem de Cuvântul lui Dumnezeu, de pasajul pe care l-am citit și să identificăm câteva lecții pe care putem să le desprindem din sărbătoarea aceasta. Și să punctez doar câteva cuvinte cheie din sărbătoarea florilor. Câteva cuvinte cheie care m-au marcat pe mine într-un mod mai puternic și pe care aș dori să le împărtășesc împreună cu dumneavoastră. Primul cuvânt pe care aș dori să-l subliniez cu ocazia aceasta este focalizare. Focalizare. Încep de la un text care are legătură și care mi-a plăcut foarte mult. Textul îl găsim în Luca, capitolul 9, începând de la versetul 49, unde cuvântul lui Dumnezeu spune în felul următor. Ioan a luat cuvântul și a spus Domnului Iisus Hristos în felul următor: învățătorule, noi am văzut pe un om scoțând draci în numele tău și l-am oprit pentru că nu mergea după noi. Nu-l opriți, i-a răspuns Iisus, fiindcă cine nu este împotriva voastră, este pentru voi. Ne uităm la contextul acesta și Domnul Iisus Hristos îi răspunde lui Ioan și spune: pentru ce te iei Domnul acesta? Nu te-a deranjat cu nimic? Lasă-l în pace. Dacă nu e împotriva voastră, este pentru voi. Dacă ar fi numai să ne oprim la versetul acesta, am putea să găsim atât de multe aplicații și lucruri practice pentru viața fiecăruia dintre noi. Oare de câte ori nu te-ai certat cu oameni cu care n-ar fi trebuit să te cerți? Oare de câte ori nu ne-am luptat cu oameni care nu sunt împotriva noastră? Poate ai început războaie din acestea mici, care n-au niciun sens, nicio noimă, cu cei care n-au nicio treabă cu tine, care nu sunt împotriva ta. Cine nu e împotriva ta, este pentru voi, le spune Domnul Iisus Hristos. Nu mai zăbovim la cuvintele acestea, însă în contextul acesta urmează versetul 51, care spune în felul următor: când s-a apropiat vremea în care avea să fie luat în cer, Iisus și-a îndreptat fața hotărât să meargă la Ierusalim. Când s-a apropiat vremea, ce a făcut Domnul Iisus? Și-a îndreptat fața hotărât să meargă la Ierusalim. De aceea am spus că primul cuvânt pe care aș dori să-l subliniez cu ocazia aceasta este focalizarea. Trebuie să fii focalizat, trebuie să fii hotărât și-a îndreptat fața hotărât să meargă la Ierusalim.
Poate le zici la toți cei din jurul tău, acum e vremea mea. Vreau să te întreb, dacă asta e vremea ta, dacă aceasta este vremea potrivită, cât de focalizat ești? Cât de hotărât ești? În ce direcție este îndreptată fața ta? Majoritatea oamenilor trăiesc o viață fără nicio focalizare. Vă aduceți aminte că în cartea Geneza Dumnezeu a spus să fie lumină și a fost lumină, a creat Dumnezeu cerurile și pământul, dar ne spune cuvântul că pământul era pustiu și gol, nu erau forme și peste întinderea apelor era doar întuneric. Exact așa e, că nu e nicio focalizare. Așa că primul lucru pe care Dumnezeu îl face este să așeze un pic de structură, de organizare, de focalizare, creează legile de funcționare și Dumnezeu zice să fie lumină și desparte apele și lucrează în zilele următoare și să pui ordine în jurul tău este de fapt un semn al maturității. Cu cât te dezvolți mai mult, cu cât viața ta este tot mai complexă, trebuie să fii tot mai organizat, trebuie să fii tot mai structurat, tot mai focalizat. De fapt, felul în care contracarezi stresul și presiunea din ziua de astăzi este prin ordine și prin focalizare. De fapt, nu poți să zici că te asemeni cu Dumnezeul nostru dacă nu-ți pui rânduială în viața ta. Dumnezeul nostru este un Dumnezeu al ordinii, este un Dumnezeu al rânduielii și așa trebuie să fim fiecare dintre noi. Altfel vom avea haos în viața noastră. Însă atât de mulți oameni în ziua de astăzi își trăiesc viața fără nicio focalizare. Unii vorbesc fără nicio focalizare. De exemplu, unul dintre lucrurile care ajută o predică este o schiță. Pentru că o schiță sau punctele principale îi ajută pe ascultători să urmărească mesajul și te provoacă și pe tine ca vorbitor să fii structurat, să fii focalizat. Dacă n-ai o structură, se prea poate ca toate lucrurile pe care le spui să fie foarte adevărate, să fie deosebite, dar oamenii nu te vor urmări pentru că oamenii au nevoie de ceva organizat, de ceva structurat. Nu e așa că e atât de greu să urmărești pe cineva care nu are nicio focalizare. Îl întrebi mai devreme sau mai târziu, unde vrei să ajungi? De ce spui ceea ce spui? Care e ideea? Treci la subiect. Despre ce-i vorba? Vi s-a întâmplat vreodată să vorbiți cu cineva care sărea de la o idee la alta? E tare greu să urmărești sau să comunici cu cineva care nu are niciun fir logic, care nu are o structură a ideilor, care vorbește despre toate și despre nimic. Și când întâlnești o astfel de persoană, cel mai probabil după o anumită perioadă de timp, după o vreme, îl oprești pentru că nu înțelegi nimic din ceea ce dorește să transmită. Unii vorbesc fără focalizare, fără vreun fir logic al ideilor. Alții cheltuie bani fără focalizare. Cumpără lucruri doar pentru că li se par că sunt drăguțe, nu pentru că au neapărat nevoie de ele sau pentru că vor să facă ceva cu lucrul respectiv. Și umplu dulapurile cu lucruri care n-au legătură unul cu celălalt și nu au un fir coerent în ceea ce cumpără. Nimic nu se potrivește cu nimic, cumpără doar să fie cumpărat. Dacă îți cheltuiești banii fără focalizare, chestia aceasta te va băga în sărăcie. Cheltuiala fără strategie, fără ordine, fără focalizare, îți va distruge economiile și până la urmă îți va distruge și resursele. Alții fac studii fără focalizare. Era moda aceasta înainte, nu conta unde, ce vrei să faci, important era să mergi la facultate. Și dacă se putea să mergi la Cluj sau să mergi la București sau să mergi la Timișoara sau la Iași sau în vreunul din centrele acestea importante universitare din țara noastră sau din afară. Dacă îi întrebai pe unii dintre tinerii aceștia și totuși ce studiezi, unii spuneau, păi îmi place psihologia, îmi place și informatica și aș vrea și puțină muzică. Se poate să nu te întrebi și totuși, care e legătura între psihologie, informatică și muzică? Te uiți la el și spui, nu ești focalizat. Slavă Domnului că sunt profilele acestea, avem profilele acestea. Și poți să-i întrebi, care e profilul tău? Profilul este pus acolo ca să te ajute să fii focalizat. Oameni care nu sunt focalizați însă n-au nicio continuitate, n-au nicio stabilitate și nu te poți baza pe ei. Trebuie să fii focalizat. Focalizarea de fapt este disciplina de a-ți pune anumite limite. Nu sunt preocupat de alte biserici,
de alții cum fac ei slujirea, mi-am îndreptat fața hotărât înainte, înspre Ierusalim. Știu care este lucrarea mea, care este chemarea mea, care este planul pe care trebuie să-l duc la îndeplinire, zice Domnul Iisus Hristos. Sunt, cu alte cuvinte, focalizat. Apostolul Pavel sublinează și el adevărul acesta când spune: eu nu dau cu pumnul în vânt, nu mă sparg în 15.000 de lucruri, fac un singur lucru, sunt focalizat ca să primesc premiul. O viață defocalizată e foarte greu de urmat. Poate te întrebi uneori: de ce copiii mei nu mă ascultă? De ce copiii mei nu mă urmează? De ce relațiile mele nu sunt atât de bune? De ce nu merge și mie bine cum le merg altora? Poate și pentru faptul că nu ești focalizat. Aproape la fel de grav ca o viață lipsită de focalizare este o viață focalizată greșit. Este o diferență între a nu avea nicio focalizare și a avea o focalizare greșită. O focalizare greșită înseamnă să trebuiască să te focalizezi într-o anumită direcție și tu să te preocupi sau tu să te îngrijorezi de cu totul altceva. Focalizarea greșită înseamnă să pui efortul potrivit la locul nepotrivit. În loc să te focalizezi pe relația ta cu Domnul, poate tu te focalizezi pe ce crede lumea despre tine, pe imaginea care o ai. În loc să te focalizezi poate pe slujirea ta din biserică, pe tine te interesează ce face altă biserică, biserica X, biserica Y. Ca ucenicii: Doamne, am văzut că mai este un om care scoate dragi în numele Tău și nu-i cu noi. Și Domnul Iisus Hristos se uită la ei și le spune: aveți focalizarea greșită. Oare câte din binecuvântările lui Dumnezeu nu le-am pierdut doar pentru simplu fapt că n-am fost focalizați? Sau doar pentru simplu fapt că am fost focalizați pe ceea ce nu trebuie? Am putea să mai rămânem mult la punctul acesta, însă mergem mai departe și vă mărturisesc că mi-au plăcut cuvintele acestea, m-au cercetat cuvintele acestea care sunt făcute cu privire la Domnul Iisus Hristos și ne spun evangeliștii: când s-a apropiat vremea potrivită, Domnul Iisus Hristos a fost focalizat. Domnul Iisus Hristos și-a îndreptat fața hotărât înspre Ierusalim. Iar lucrul acesta îmi spune mie focalizare. Aș vrea să te întreb cu ocazia aceasta: te focalizezi pe principii, pe lucrurile importante, pe priorități, sau te focalizezi pe lucrurile periferice? Problema ucenicilor era că ei s-au focalizat pe lucrurile periferice și au pierdut pe cel care trebuia să aibă prioritatea. Poate uneori te focalizezi pe copiii vecinului, pe mașina lui, pe casa lui, pe salarul lui, pe afacerea lui, pe mai știu eu care sunt alte lucruri pe care te focalizezi, în loc să te focalizezi pe munca ta, pe chemarea ta, pe responsabilitatea ta, pe casa ta, pe slujirea ta, pe familia ta. Domnul Iisus Hristos vine și spune: eu nu sunt focalizat pe ce face celălalt, eu m-am stabilit prioritățile, știu în ce direcție mă duc, de ce sunt focalizat și mi-am îndreptat fața hotărât înspre Ierusalim. Oare cum ar arăta slujirea mea? Oare cum ar arăta bisericile noastre? Oare cum ar arăta familia ta? Cum ar arăta relația mea cu Domnul? Cum ar arăta lucrările noastre dacă am fi focalizați mai mult pe ceea ce trebuie, pe ceea ce contează, pe priorități, pe principii, pe lucrurile esențiale și nu pe lucrurile periferice? Același lucru cred că încearcă să-l învețe Domnul Iisus Hristos și pe Petru la Marea Tiberiadei. Când Domnul Iisus Hristos vrea să-i spună ce urmează să facă Petru, el este preocupat de Ioan. Doamne, și cu acesta ce va fi? Și Domnul Iisus îi spune: ce-ți pasă ție? Tu învață să fii focalizat. Învață care e misiunea ta, care e chemarea ta, care este slujirea ta. Deci eu te întreb: cât de focalizat ești în perioada aceasta vieții tale? Îți sunt prioritățile clare? Asta e primul lucru pe care îl remarc. Primul cuvânt cheie pe care aș dori să-l subliniez. Focalizare. Pe ce ești focalizat în perioada aceasta? Ce-ți consumă toată energia? Știu că în zilele acestea, pe toate canalele de știri, e vorba numai despre coronavirus. Toată lumea este preocupată de lupta împotriva acestui virus,
Iar semnificația sărbătorilor care urmează tinde să fie acoperită de subiectul acesta. Doar despre subiectul acesta vorbim, doar despre subiectul acesta auzim la știri. Poate chiar și creștinii sunt atât de prinși de frământarea aceasta, încât suntem preocupați doar dacă ne-am pus corect masca, doar dacă avem mânușile la noi, doar dacă păstrăm distanța de 2 metri față de ceilalți, suntem preocupați dacă ne-am spălat suficient de bine mâinile. Și nu-mi bag joc de toate lucrurile acestea, trebuie să le facem, e bine să ținem cont de toate recomandările autorităților, fă tot ce poți în zilele acestea ca să trăiești, ca să te protejezi, însă ce vreau să transmit fraților mei, mai ales în sărbătoarea aceasta, mai ales în perioada aceasta, este nu lăsa acest virus, nu lăsa coronavirusul să te defocalizeze de la Hristos. Pentru că dacă este cineva mai mare decât coronavirusul, acela este Isus. Dacă este cineva mai puternic decât coronavirusul, acela este Isus. Dacă este cineva care poate vindeca, birui chiar și coronavirusul, acesta este Isus. Binecuvântat să fie numele Lui. De aceea fii focalizat în perioada aceasta și nu numai acum la Domnul nostru Isus Hristos. Privirile noastre să fie ațitite înspre căpetenia și desăvârșirea credinței noastre, adică Hristos. Sărbătorile acestea sunt despre Hristos, pe El îl celebrăm și Lui ne închinăm. Deci, primul meu cuvânt în sărbătorile acestea este focalizare. Când s-a apropiat vremea, ne spune cuvântul, Iisus și-a îndreptat fața hotărât să meargă înspre Ierusalim. Al doilea cuvânt foarte important, al doilea cuvânt cheie în sărbătoarea aceasta este așteptări. Mă refer aici la speranțele mulțimilor și mă refer aici la așteptările lor greșite cu privire la Mesia. E foarte periculos când îți faci anumite așteptări care nu sunt biblice cu privire la Hristos. Când vrei ca Dumnezeu numai să te vindece sau numai să-ți dea pâine sau să-ți dea numai prosperitate, vei ajunge exact ca mulțimile acestea. Astăzi bați tamburina, mâine bați cuiele. De aceea, și cu sărbătorile acestea, trebuie să te întrebi și să te cercetezi ce fel de rege este Iisus Hristos pentru mine. Care este imaginea mea cu privire la Dumnezeu? Cu ce presupoziții am intrat și astăzi în sărbătoare? Ce așteptări am de la Isus? Și cât de biblice sunt așteptările acestea? Vă aduceți aminte în mare contextul? Evreii erau atunci sub ocupație romană, de la robia babiloniană nu prea au avut vremuri de libertate și au primit pământurile înapoi, însă nu și-au primit și libertatea sau independența, au fost mereu sub controlul altora. Siria i-a cucerit, Egiptul, Grecia, Roma, au trecut prin multe robii, au avut doar o perioadă scurtă de timp, în perioada Macabeilor, când au avut o perioadă de independență, însă nu a durat mult și a venit robia romană, birurile erau grele, taxele, impozitele, dările către stat erau ridicate, erai rob în țara ta și evreii așteptau să vină Mesia care să-i izbăvească din aceste asupriri romane. De aceea când Domnul Iisus Hristos intră în Ierusalim, mulțimea începe să strige Osana, adică mântuire, salvare, libertate, eliberare, acum, referindu-se la eliberarea aceasta fizică. Era așteptarea poporului că atunci când va intra Domnul Iisus Hristos în Ierusalim, El să o facă ca un lider pregătit să cucerească, pregătit să elibereze de sub dominația romană. Nu l-aștepta neapărat pe liderul spiritual care urma să le mântuiască sufletele, ci l-aștepta pe cel ce urma să-i scape de robia romană. Deși Domnul Iisus Hristos mereu și mereu le-a vorbit despre scopul venirii sale, în Marcu 8, în Marcu 9, le spune Domnul Iisus Hristos clar, dragii mei, vă spun ce urmează să se întâmple. Voi avea de suferit, voi fi dat în mâna celor fără de lege. Și le-a vorbit Domnul Iisus Hristos despre moartea Lui. Încerca Domnul Iisus Hristos să le spună despre planul și parcursul pregătit mai dinainte de Dumnezeu pentru El. Însă, ca și cei de atunci și noi astăzi, avem tendința să ascultăm doar ce ne place,
doar ce ne convine, doar ceea ce vrem să ascultăm. Și acest pericol este real și pentru noi astăzi, să-L transformăm pe Hristos într-un rege după placul nostru, după gustul nostru, după interesele noastre. Dar Ryan Dors sublinează atât de bine pericolul acesta într-una din poeziile sale, când spune: "O, iartă-mi, te rog, Doamne, atâtea rugăciuni, prin care îți cer doar pâine și pază și minuni, căci am făcut adesea din Tine robul meu, nu eu să ascult de Tine, ci Tu de ce spun eu. În loc să vreau eu, Doamne, să fie voia Ta, îți cer într-una să faci Tu voia mea, îți cer să alungi necazul, să nu-mi trimiți ce vrei, ci să-mi slujești în toate, să-mi dai, gândindu-mă că dacă îți cânt și te slăvesc, am drept să-ți cer într-una să faci tot ce-mi doresc. O, iartă în felul acesta nebun de a mă ruga și învață-mă ca altfel să stau în fața Ta, nu tot cerându-ți ție să fii Tu robul meu, ci Tu cerându-mi mie, iar robul să fiu eu." Cât de real este pericolul acesta? De a avea impresia că putem face din Dumnezeu sluga noastră. Să știți că și în zilele noastre oamenii au tot felul de așteptări greșite cu privire la Hristos. Menționez doar unele dintre ele. Unii se așteaptă sau unii îl privesc pe Hristos ca pe un rege care trebuie să le satisfacă dorințele lor firești. Vă aduceți aminte în Ioan, capitolul 6, Domnul Iisus Hristos se adresează celor din vreme de atunci și le spune: "Adevărat, adevărat vă spun că mă căutați nu pentru că ați văzut semne, ci pentru că ați mâncat din pâinile acestea și v-ați săturat. Lucrați nu pentru mâncarea pieritoare, ci pentru mâncarea care rămâne pentru viață veșnică și pe care vă va da Fiul omului." Și cei din vremea de atunci, unii dintre ei îl urmau pe Iisus Hristos doar pentru a satisface anumite dorințe firești. Alții caută un rege care doar să-i mântuiască, nu și să domnească asupra vieților lor. Mulțimea de atunci au strigat Osana, adică mântuire, și își doreau doar atât, mântuirea, eliberarea, scăparea, nu și domnia Lui. Să nu ne spună El ce trebuie să facem, să nu ne spună El ce trebuie să schimbăm, cum trebuie să ne trăim viața. Chiar și zilele noastre auzi pe unii care zic că Hristos poate să fie doar Mântuitorul tău, nu neapărat și Domnul tău. Spunea cineva, dacă Hristos nu este Domnul tău, atunci El nu este nici Mântuitorul tău. Apostolul Pavel spune clar, dacă mărturisești deci cu gura ta pe Iisus Hristos ca Domn și dacă crezi în inima ta că Dumnezeu L-a înviat din morți, atunci vei fi mântuit. Unii caută doar un rege care să ne mântuiască, dar nu care și să domnească asupra noastră. Alții au impresia că regele nostru nu este decât un exemplu moral. Viața lui ne arată cum trebuie să trăim și noi. El este într-adevăr un exemplu moral, un exemplu demn de urmat, dar nu este doar atâta, doar un exemplu moral. El este regele care mântuiește sufletele noastre, iar scopul lui este să te facă nu o persoană morală, o persoană mai bună. Scopul lui este să te facă și să mă facă o făptură nouă. Mulți oameni se uită la rege și au tendința aceasta de a-l transforma pe rege după nevoile lor, nu după ceea ce este el cu adevărat. Scopul lui însă a fost să moară pentru păcatele noastre și mai apoi să învieze și să întemeieze o împărăție spirituală pentru toți cei ce cred în el și vor să se împace cu Dumnezeu. Cei de atunci n-au înțeles scopul lui, au avut așteptări greșite și lucrul acesta ți se poate întâmpla și ție astăzi. Nu fă și tu aceeași greșeală. De aceea, cercetează-te în perioada aceasta și întreabă-te ce fel de rege cauți. Ce fel de rege dorești să urmezi? Unul servil sau unul suveran? Verifică-ți așteptările în perioada aceasta și întreabă-te dacă sunt biblice, sunt bazate pe cuvântul lui Dumnezeu. Și eu mă rog ca Dumnezeu să ne ajute pe fiecare dintre noi să facem lucrul acesta. Al treilea cuvânt este oportunitate. Și nu pot să nu fac referire la versetele 41-42 din textul nostru,
unde ne spune cuvântul că atunci când s-a apropiat de cetate și a văzut-o, Domnul Iisus a plâns pentru ea și a zis, dacă ai fi cunoscut și tu măcar în această zi lucrurile care puteau să-ți dea pacea, dar acum ele sunt ascunse de ochii tăi. O, dacă am înțelege și noi că oportunitățile spirituale nu sunt veșnice. Observați cum spune Domnul Iisus Hristos, dacă ai fi cunoscut și tu măcar în această zi, nu era o zi obișnuită, era o zi specială, era o zi profețită, era o zi pregătită de Dumnezeu mai dinainte. În Daniel capitolul 9, în Zaharia capitolul 14, cuvântul lui Dumnezeu vorbește exact despre ziua aceasta specială. Era ziua în care Fiul lui Dumnezeu intra în Ierusalim, să-L ai pe Dumnezeu în fața ta, să ți se arate cel divin, să intre în cetatea ta și tu să pierzi oportunitatea, să nu-L cunoști și să nu faci nicio diferență în trăirea ta, în umblarea ta, să nu iei nicio decizie în ziua aceasta, înseamnă să pierzi ocazia potrivită. Cuvântul lui Dumnezeu spune că cercetarea lui Dumnezeu nu este veșnică, Duhul lui Dumnezeu nu se va lupta pururea cu omul, de aceea mereu și mereu Scriptura ne spune astăzi, dacă auzim glasul Domnului, nu-ți împietri inima, răspunde, înțelege că ai o oportunitate din partea lui Dumnezeu și profită de ea. Vreau să-ți spun cu ocazia acestor sărbători că ai oportunitatea de a te împăca cu Dumnezeu. Dacă n-ai avut până acum un moment în care să te împaci cu Dumnezeu, te invit să o faci chiar acum. Să-ți ceri iertare pentru păcatele tale, pentru trecutul tău și să-i ceri Domnului să devină Domnul și Mântuitorul tău personal și să facă din tine o făptură nouă, să-ți dea și ție mântuirea și iertarea și harul lui în dar. Dragul meu, eu sunt sigur că nici ziua aceasta nu este la întâmplare. A pregătit-o Dumnezeu și te cheamă Dumnezeu, te invită Dumnezeu să-ți dea și ție pacea Lui care întrece orice pricepere. De aceea azi ai oportunitatea să te împaci cu Dumnezeu dacă n-ai făcut-o până acum. Al doilea rând, ai oportunitatea să te sfințești înaintea lui Dumnezeu. Domnul Iisus Hristos, într-un context ca acesta, a făcut curățenie și în templu. Sărbătorile sunt o perioadă în care facem curățenie în casele noastre. Cum ai fi dacă ai profita de oportunitatea aceasta să lași pe Dumnezeu să facă curățenie și în inima ta? Ne igienizăm mâinile și bine facem. Igienizăm suprafețele, casele noastre și bine facem. Cum ar fi dacă ne-am igienizat și sufletul? Este tare interesant că atunci când Domnul Iisus Hristos a intrat în Ierusalim, El nu s-a luat de romani, ci prima dată s-a dus în templu și acolo a început să facă curățenie. Este preocupat Domnul Iisus în primul rând de noi. În noi El vrea să lucreze. Pe noi vrea să ne îndrepte. Pe noi dorește Domnul să ne aducă pe calea cea bună, ca mai apoi să ne poată folosi. Dar înainte de aceasta, trebuie să confrunte anumite lucruri, anumite stări, anumite obiceiuri, anumite tipare pe care le avem, poate chiar și anumite păcate din viața noastră. Zilele acestea sunt și o oportunitate pentru sfințirea personală. Nu-i place lui Dumnezeu, citim lucrul acesta în Isaia, capitolul 1, nu-i place, urăște Dumnezeu sărbătoarea unită cu compromisul, cu nelegiuirea, de aceea îl vedem pe Domnul Iisus Hristos, care cu autoritate divină face curățenie în templu. Deci nu rata oportunitatea de a te împăca cu Dumnezeu, dar nu rata nici ocazia de a-ți sfinți și de a-ți curăți viața. Și nu în ultimul rând, nu rata oportunitatea de a te închina înainte lui Dumnezeu. Toată mulțimea ucenicilor a început să laude, dar unii farisei au început să-i certe pe ucenici. După principiu, când tu nu faci ceva, critici pe cel ce face. Și Hristos vine și spune, vă spun că dacă vor tăcea ei, pietrele vor striga. Dragii mei, am descoperit zilele acestea un verset tare interesant din Levitic, capitolul 23, versetul 40, unde ni se spune că evreii trebuiau să vină în zilele acestea, cu ocazia sărbătorii, și să aducă într-o mână ramuri de finic, iar în cealaltă mână trebuiau să aibă sălcii din râu. Și trebuiau să vină cu amândouă, să le aducă înaintea Domnului și să se bucure înaintea Domnului timp de 7 zile. Acum, ramurile de finic reprezentau pe de o parte bucuria, belșugul, binecuvântarea, iar ramurile de salcie reprezentau pe de altă parte plânsul, tristețea, lacrimile și necazurile. Eu nu știu ce ai tu în zilele acestea. Poate sunt zile bune pentru tine și ai ramuri de finic în mâini. Dar poate sunt zile grele și sunt zile cu lacrimi și ai mai multe sălci în mână.
Nu uitați că evreii trebuiau să le ducă pe amândouă înaintea Domnului, să se închine și să se bucure înaintea Lui, că așa e viața aceasta. Avem atât ramuri de finic, cât și salcii din râu. Avem și zile cu soare, dar avem și zile cu nor. Și mă rog să putem să spunem, indiferent de circumstanțele prin care trecem, ca și Habacuc, chiar dacă smochinul nu va înflori, chiar dacă vița nu va da niciun rod, chiar dacă rodul măslinului va lipsi și câmpiile nu vor mai da hrană, eu tot mă voi bucura în Dumnezeul mântuirii mele. Știți ce mi se pare și mai frumos? Există un alt verset în Apocalipsa 7:9, unde spune Ioan, după aceea m-am uitat și iată că era o mare gloată pe care nu putea număra nimeni, din orice neam, din orice seminție, din orice norod, de orice limbă, care stătea în picioare înaintea scaunului de domnie și înaintea mielului, îmbrăcați în haine albe și cu ramuri de finic în mâini. Ce lipsește din textul acesta, fraților? Lipsesc sălcile. Acolo nu vor mai fi lacrimi. Acolo nu vor mai fi dureri. Acolo nu va mai fi cancer, nu va mai fi chimioterapie, lipsuri, nevoi, dizabilități. Acolo vor fi doar ramurile de finic. Slăvit să fie Domnul, glorificat să fie numele Lui. Avem un rege măreț care pregătește un loc extraordinar pentru fiecare dintre noi care ne încredem în El. Însă până când vom ajunge acolo, să nu pierdem nicio oportunitate de a ne închina și aici. Noi avem o cântare tare frumoasă care spune, când buzele n-or mai putea, suspinul meu te-a lăuda. Adu înaintea Domnului atât bucuriile tale, cât și poverile tale. Și indiferent de circumstanțele prin care trecem, să putem să spunem și noi ca Habacuc, eu tot mă voi închina, eu tot mă voi bucura în Domnul, mă voi bucura în Dumnezeul mântuirii mele. Eu mă opresc aici. Ne așteaptă o săptămână frumoasă, chiar dacă suntem în izolare, să știți că Domnul Iisus nu va păstra niciodată distanțare socială. Ce va veni exact acolo unde suntem, dacă îl chemăm, dacă îl căutăm, El va fi aproape de fiecare dintre noi. Nu uita însă în perioada aceasta cele 3 cuvinte cheie, importante, meditează la ele, roagă-te și mă rog ca Domnul să le folosească să fie o binecuvântare pentru fiecare dintre noi. Focalizare. Nu lăsa nici măcar virusul acesta să te defocalizeze de la Hristos. Privirea țintă la căpetenia și desăvârșirea credinței noastre, adică la Domnul Iisus Hristos, fii focalizat întotdeauna pe tot ceea ce faci și ținta noastră să ne fie clară. Mai apoi, evaluează-ți așteptările, lasă pe Domnul Iisus Hristos să fie rege peste viața ta, trăirea ta, peste umblarea ta, gândurile tale. El este stăpânul, iar noi suntem robii. Nu în ultimul rând, oportunitățile. Nu le pierde, nu pierde oportunitatea împăcării, oportunitatea sfințirii, oportunitatea închinării. Cred că fiecare dintre noi cunoaștem oameni care au devenit maestri ai eschivărilor. Vin, participă, ascultă, dar nu iau nicio decizie. Dragii mei, respirăm aerul lui Dumnezeu, ne bucurăm de viața pe care El ne-a dat-o, bem în fiecare zi apa pe care Dumnezeu ne-o dă, experimentăm bunătatea Lui. Să aduți aminte că într-o zi El ne va trage la socoteală. Va trebui să stăm înaintea Lui la judecată. De ce te întreb, ești tu gata, ești tu pregătit pentru momentul acela? Să fim cu mare băgare de seamă. Oportunitățile spirituale nu sunt veșnice. Poate zici, pastore, mai am câteva lucruri de rezolvat. Eu te întreb, ce e mai important, ce e mai urgent decât rezolvarea problemei sufletului tău? Rezolvarea problemei veșniciei tale. Le primi pe Domnul Iisus. Ai înțeles care este misiunea Lui? L-ai lăsat pe El să schimbe viața ta? Ai luat vreo decizie personală? Dragul meu, ai stat destul în lume, departe de Domnul. Nu ai vrea ca de florile acestea să spui și tu, vreau ca El să fie regele meu, împăratul meu, Domnul meu și Mântuitorul meu. Veniți să ne închinăm înaintea Domnului, să plecăm capetele noastre în rugăciune. Doamne Iisuse, îți mulțumim că te-ai îndreptat hotărât spre Ierusalim. Îți mulțumim că ai mers până la cruce și ai plătit pentru toate păcatele noastre. Te lăudăm însă, Doamne, că a treia zi ai înviat, iar sălcile ni le-ai schimbat în ramuri de finic. Întristarea, Doamne, Tu ne-ai prefăcut-o în bucurie, binecuvântat să fie numele Tău pentru aceasta. Dorim să rămâi în continuare regele nostru,
să domnești peste orice inimă și să ne ajuți să te urmăm nu doar o zi, nu doar într-o sărbătoare, ci întotdeauna, cu credincioșie, până la capăt. Ne rugăm și pentru situația în care ne aflăm. Oprește, Doamne, pandemia aceasta, vindecă-i pe cei ce sunt bolnavi în suferință, protejează-ne pe fiecare dintre noi. Binecuvintează, Doamne, și autoritățile, doctorii, pe cei ce sunt înrolați în această luptă. Iar dacă voia Ta este să mai îngădui zilele acestea de izolare, îndreaptă-ne gândurile și inimile spre Tine. Mărturisim că numai de la Tine ne vine ajutorul. Pe Tine vrem să Te sărbătorim, cu Tine vrem să rămânem. Tu ești Domnul nostru și Dumnezeul nostru. Fii binecuvântat și acum și în casele noastre și în vecii vecilor. Amin. Vă mulțumim tuturor celor care ați fost împreună cu noi. Vă mulțumim tuturor celor care ați slujit într-un fel sau altul. Dumnezeu să vă răsplătească. Vă dorim tuturor sărbători binecuvântate în continuare și vă așteptăm din nou în Joia Mare de la ora 18 pentru o nouă întâlnire. Până atunci, Dumnezeu să vă binecuvinteze. Amin. Ne-ai promis că într-o zi vei reveni, să fim gata. Cuvântul Tău se împlinește zi de zi, să fim gata. Ne de Tine, Domnul nostru, vino mai degrab la noi. Într-o dimineață pe nor îl voi vedea, în brațe mă va ține și mâna-mi va lua. Lacrima pe față atunci nu voi avea. Iisus cu a sa mână durerea-mi va lua. Într-o dimineață pe nori îl voi vedea, în brațe mă va ține și mâna-mi va lua. Lacrima pe față atunci nu voi avea. Iisus cu a sa mână durerea-mi va lua. Nu știm ceasul când pe nori vei apărea, să fim gata. Lucrând-o, Doamne, Te vom aștepta, să fim gata. Mireasa Ta veghează în așteptare, vino mai degrab la noi. Într-o dimineață pe nori îl voi vedea, în brațe mă va ține și mâna-mi va lua.
și mâna-mi va lua. Lacrima pe față atunci nu voi avea. Iisus cu oasa în mână, durerea